Salutare tuturor, sunt Flaviu Scâmpeanu și astăzi vă prezint o mașină care n-a prea mai venit la Cavaleria, nu prea am mers cu mașini în acest model și anume Citroen. E adevărat că am fost norocos și am prins ultima variantă a Citroenului, Citroen C5 Aircross Hybrid. Mai este și varianta plug-in hibrid. Noi avem varianta hibrid simplă, care mărturisesc că m-a uimit. N-am mai mers de mult nici eu cu Citroen, numai împreună cu Cavaleria și practic parcă am făcut un salt în timp, parcă am aterizat într-o altă lume, într-o altă mașină, într-un alt concept. Părerile și sentimentele sunt contradictorii și complicate față de această mașină, dar una peste alta, grosomodo, mi-a plăcut și cum arată, și la exterior și la interior, și mi-a plăcut și cum merge. O să mergem împreună la interior să vedem cum merge și o să ne bucurăm de facilitățile care sunt acolo. Dar până acolo, uitați-vă puțin la mașina asta. Cât de frumoasă este! Ce design a reușit să facă francezii și hai că fața mai e cum mai e, că ne-am învățat toți cu ea. Dar spatele este ceva absolut deosebit pentru cei de la Citroen. Bine, mărturisesc că nu-mi place foarte mult culoarea, ei zic verde, un fel de noroi, așa, să nu se supere pe mine cei de la Citroen, dar asta e senzația mea. Însă este o culoare modernă, cum este și griul lichid și alte nuanțe din astea moderne. Este o culoare modernă care practic pare că se potrivește în cadrul orășenesc în care aceste mașini funcționează. Dar hai să vedem spatele, că mie de fapt spatele mi-a plăcut foarte mult. De ce mi-a plăcut foarte mult? Că pare inspirat din era spațială din anii 60-70, în care mașinile aveau designul ăla foarte frumos, mai ales cele americane, și care vreau să imite navele spațiale, cred că zicea Rocket, ceva de genul ăsta, modelelor. Și francezii pare că s-au inspirat de acolo. Mai mult decât atât, avem și un portbagaj generos. Cât de micuță e mașina asta, mie mi-a plăcut portbagajul, are 640 de litri, nu e nici mare, nu e nici mică, dar cât să ajungă tuturor, să satisfacă orice cerință. Chiar dacă e frumoasă mașina și tehnologizată, francezul e tot francez și prinderea acestei plăcuțe a rămas cu aceste ghinturi aici sus pe care le nimerești cu greu, dar în fine, una peste alta își face treaba. Foarte bună și foarte folositoare, bineînțeles, deschiderea și închiderea cu piciorul, mai ales când vii de la piață, pentru noi băieții care suntem pe post de cărăuși și vrei să le arunci repede în portbagaj, ai rezolvat problema, nu mai apeși pe buton, care oricum butonul e destul de ascuns și de greu de găsit, undeva aici lângă camera de luat vederi pentru spate. Bun. Cam asta e mașina la exterior, lumini full LED, o grămadă de bucurii, mai ales noaptea, când ai plecat de lângă ea să încuie, cheia e la tine, când te apropii să descuie. Mie poate că îmi place cel mai mult din toată tehnologia asta nouă referitoare la chei, această treabă când te depărtești, te apropii de mașină și ești cu cheia în buzunar și ea se încuie și se descuie. E adevărat că dacă ai lăsat pe careva în mașină și te duci la benzinărie să-ți iei un suc și te întorci, e o problemă că l-ai încuiat în mașină, dar nu e un capăt de țară asta. Sper că v-a plăcut cel puțin la fel de tare cum mi-a plăcut mie pe din afară. Nu v-am zis de rost că sunt pe 19 pe toate treburile astea, că pe asta le găsiți pe internet. Hai să vedem cum arată mașina la interior și hai să vedem cum merge, pentru că o să vedeți că la mers mașina e interesantă. Hai să vedem. Iată-ne la interior. Era cât pe aici să zic DS7, că seamănă atât de mult cu DS-ul că era să zic DS7. La C5 Aircross Hybrid mi-a plăcut mult exteriorul, v-am zis. Interiorul e și mai fabulos. Are ecranul ăsta imens, are gurile de aer integrate. Consola asta centrală are niște semne pe aici, un design foarte drăguț. Volanul nu-mi place, că e covrigul ăsta turtit, dar până la urmă trebuie să mă învăț și eu cu treaba asta, n-am ce să fac. Îmi place și sistemul ăsta nou, care la mai multe mașini l-are mai Citroenul, cu spațiu sau de depozitare de dedesubt. Are un spațiu de depozitare imens acolo, are un spațiu de depozitare imens aici sub cotieră, unde mai bagi și mâna înainte puțin.
la spații de depozitare e campion. Ai și unde să pui telefonul, prin carcasă încarcă sau nu încarcă, nu se știe, dar uneori merge, uneori nu, dar fără carcasă telefonul este încărcat fără probleme. Îi dăm drumul. O treabă foarte bună la pornire, că butonul, dacă apeși o dată scurt pe el, nu se întâmplă nimic, în sensul că când ești imers, dacă apeși din greșeală pe el, nu se oprește motorul sau să ai vreo surpriză să spună, dom'le, trebuie să oprești motorul sau mai știu eu ce trebuie să faci. Are un mic dezavantaj, dar asta am văzut la toate variantele hibrid cu motorul ăsta de 1.2, că când pornește motorul termic, se aud așa niște zgomote, niște chestii ciudate. Bine, e adevărat, treaba asta se întâmplă numai la viteze mici sau în staționare, pentru că la viteze mari nu se mai aude, nu se mai simte nimic din toate chestiile astea. Cum ziceam, aveam motorul de 1.2 în 3 cilindri, 145 de cai. Sunt acolo cai, mașina merge, suficient dinamică. Hai să o vedem, că am mers puțin cu ea și mie mi-a plăcut foarte mult. Pleacă de pe loc pe electric, are o baterioară acolo. Eu nu știu de ce o dau ei mild hibrid, pentru că nu e mild hibrid, este un hibrid adevărat. Tocmai că merge atâta pe electric, este foarte silențioasă, are un unghi de bracare foarte bun. Sincer, doar la Mercedes am mai văzut acest unghi de bracare atât de bun, în sensul că când ești cu roțile virate spre maxim și iei un viraj, raza este foarte, foarte mică. Nu e mare să ajungi până pe trotuar, te descurci foarte bine. O să vă arăt și o opțiune funny. Am acționat-o fără să vreau și aproape că m-a speriat. Suspensia excelentă. Moale, cu minte, plăcută. Nu știu dacă au varianta aia cu compensator, n-am studiat exact suspensia pe care o au și chiar vă rog pe voi, dacă știți cum e varianta asta, chiar vreau să o discutăm un pic, să o povestim. Dar ce este de ținut minte pentru bombardamentul ăsta care a fost în București după iarnă, vreau să spun că mașina se comportă excelent. Are o grămadă de avertizări, bandă, mașini parcate, viteza, o grămadă de păcănel se aud pe aici, dar asta e bine. Android Auto se cuplează și cu fir și fără fir. Mufele, aici am o discuție cu mufele pentru încărcat telefonul, pentru orice vrei să faci cu telefonul, sunt băgate undeva de desubt sub consola asta și ajungi greu să bagi mufa, să o scoți. Dacă vrei să faci treaba asta, mers, uită că nu poți. Grafică foarte bună, informațiile pe care ți le dă ecranul pentru pilot sunt amestecate, adică sunt și bune, sunt și rele. De exemplu, la un moment dat învârți pe aici și îți rămâne numai un turometru sau numai varianta de charging power și nu e foarte, foarte complet și are un design și pentru încărcarea bateriei și cât mai ai din baterie. Din păcate, mi-ar fi plăcut ca această grafică cu bateria să fie prezentă și pe ecranul central, care e atât de mare și de frumos și care nu e folosit la nimic. Toate comenzile sunt pe ecran, și pentru scaune, și pentru climatizare, și pentru muzică, și pentru tot găsești pe ecran. Asta este, cum am mai spus și cu alte ocazii, o notă proastă pentru tehnologia asta nouă, pentru că, o să vedeți, deja Comisia Europeană are în proiect și în gând această treabă, ca comenzile care sunt pe ecranul central să nu fie exclusiv digitale și să ai și varianta analogică cu butoane, pentru că s-a dovedit că fiabilitatea în cazul ăsta și comunicarea și modul în care poți tu să umbli cu butoanele astea nu este întotdeauna cea mai bună variantă asta digitală. Revenim la senzațiile în mers. Amestecul ăsta hibrid termic este destul de bine realizat. Nu are un consum micuț cum au alte hibriduri din astea franțuzești, cum sunt cei de la Renault și culmea chiar și cei de la Peugeot, dar
O să mă uit chiar acum să vedem de când am mers. Deci am făcut 249 de kilometri într-un regim mixt și consumul este de 7,6. E onorabil, e ok. Când accelerezi mașina se aude un mărâit frumos, e mărâitul specific celor 3 cilindri, însă mașina îți dă senzație de putere mai mare. Dacă o cuplezi și pe modul sport, chiar ai senzația că are putere mai mare. Apropo de asta, are 3 moduri de conducere: normal, eco și sport. Acum, dacă tot vorbim de conducere, după ce trec de semaforul ăsta o să vă arăt. Se întâmplă o fază foarte tare, un program foarte drăguț, nu știu cum se numește, poate aflați voi și vorbim pe material. Mașina merge singură. O să vă arăt cum face treaba asta. Până atunci o să vorbesc un pic despre sistemul audio. Sistemul audio pare unul Citroen, unul al lor. Este foarte interesant că tweeterele, boxele astea micuțe sunt cumva externe, adică nu sunt nici în ușă, nici în bord, sunt în afară pe niște suporturi consolă. Mi se pare o idee foarte ok. Se aude foarte bine sunetul, atât de pe radio cât și de pe telefon. Parcă ar avea subwoofer, dar sincer nu l-am găsit. Mi-a plăcut, apropo de asta, și tapiseria care e pe scaune și mânerul ăsta de la uși. În față nu este așa flagrant, dar în spate chiar e o senzație nouă, că nu mai ai acel mâner în formă de gât de lebădă așa, ci ai un mâner pătrat, detașat parcă complet de ușă. Cutia este cu 6 trepte, nu am studiat despre ea foarte tare, dar și la cum se mișcă zice că este un variator de turație care atunci când îl treci pe padele, și aici la padele este o treabă super tare. Ești în modul drive sau sport. Pe sport îți arată în ce viteză ești. Îl trecem acum pe sport. Trecem pe sport. Pe sport îți arată în ce viteză este pe drive 4. Schimbăm în padele, am pus pe 3, am pus 4, i-am dat 5, îi dau iară 4. El, imediat ce tu nu mai acționezi padelele, este atent la modul în care conduci și singur comută spre automat. Adică tu, dacă cumva ai uitat, te-a furat peisajul și ai uitat să mai schimbi din padele, acum a trecut singur în 3, ea trece pe automat fără probleme. De asemenea, nu ai nevoie să apeși vreun butonul de manual sau orice alt buton ca să acționezi padelele. Apeși dai pe padele și ele imediat funcționează. Bun. Vă spuneam, mi-arată că indicatorul mi-a găsit 40 și mă întreabă ok. Apăs pe butonul ok. În momentul acesta ea merge cu viteza pe care am setat-o. Eu nu mai ating nimic, nu mai ating frâne, nu ating accelerație. Ea merge cu viteza asta. Când se apropie de un autovehicul din față, frânează, se oprește și apoi pleacă iar. Mi se pare super tare asta. Deci nu mai atinge absolut nimic. Și ea singură gestionează și varianta asta să treacă termic-electric, le combină ea singură cum vrea. Mi s-a părut super interesantă treaba asta și super bună, mai ales pe drumuri cum este DN1, unde practic trebuie să ții o viteză quasi constantă, un 70-75 de km la oră prin localități, și nu mai ai probleme. E un fel de cruise control, dar un cruise control extrem de avansat. În momentul în care ai atins comenzile, și asta e o fază super interesantă, în momentul în care ai atins comenzile, adică frână sau accelerație, el se pune singur în pauză, îți arată pe ecran că este în pauză și ca să pornești, apeși pe butonul, e un buton aici care este un fel de play ca la casetofoanele vechi, apeși pe el și repornește la opțiunea la care erai înainte. Dacă între timp se schimbă treaba asta sau vrei să treci la un mod mai scurt, de exemplu
apeși pe plus sau pe minus. Prima variantă e 30 și după aia tot crești 30, 34, 35 la acest cruise control. Umbli de la butoane plus minus și el stabilește o altă viteză în funcție de ce ți-ai stabilit tu să faci. Foarte drăguță treaba asta, mi-a plăcut. În ceea ce privește stabilitatea cu această suspensie pe care v-am spus că am testat-o în oraș și este reușită, aici e amestecată treaba. Nu este o mașină cu care să mergi voinicește și sportiv. Este mai mult o mașină destinată transportului mai multor persoane, de aceea este și destul de spațioasă la interior. Drept urmare, pe drumuri virajate pe care mergi curajos, n-am ce să zic, stă mașina, dar nu e o mașină sportivă. Asta este cert. Climatizarea este și auto și manuală și dual zone și toate treburile astea. Face o treabă care cumva m-a surprins dimineața, în sensul că ai reglat la o temperatură pe auto, să zic, de 22 de grade și dimineața cumva se grăbește, pune presiune pe ea foarte tare să ajungă mașina repede la 22 de grade în interior cât ai dat-o aici și toate ventilatoarele vâjie 3, 4, 5 minute până când ajunge ea la ce temperatură vrea ea. Scaunele și volanul au încălzire. Pentru scaune avem doar încălzire, nu avem și ventilație. Însă, sincer să fiu, la cum arată tapiseria asta cu cusătura asta caroiată pe care o are, ar fi fost păcat să aibă și ventilație care să o găurească și să arate urât. Pe electric avem un motor micuț, are 28 de cai, 51 de kW cuplu, o baterie micuță de 48 de volți, nu e mare lucru. O baterie micuță de 858, capacitatea nominală, e micuț totul, dar să știți că adică îți faci treaba cu ea în oraș, nu e chiar rea. Ce este interesant la Citroen față de alte mașini, vă spuneam că suspensia asta are această compensare, amortizare hidraulică pentru a mări confortul la șofer, dar pentru șofer mai este o surpriză, au ceea ce se numește amortizare hidraulică lombară, în sensul că tu te fâții în scaun așa, dar spătarul scaunului va fi întotdeauna în poziția perfectă pentru spatele tău, ca tu să nu resimți dureri la un drum mai lung sau mai denivelat. Interesantă treaba asta. Pentru mine cel puțin e foarte bună. În ceea ce privește parcarea, ai asistență la parcare, îți face și 360, face și față-spate cu camerele. O singură virguliță aș avea aici, că camera de spate, mai ales pe lumină subțire, nu se vede prea bine, nu prea e în regulă. În rest sunt ok. Și senzorii de parcare și sunt autoactivi, în sensul că când mergi la viteze mici pe străduțe, pe lângă obstacole, piuie, te anunță, adică treabă bună. Asta a fost testul nostru cu Citroen C5 Aircross Hybrid. Mărturisesc că mie mi-a plăcut foarte mult. E o mașină echilibrată, e o mașină suficient de dinamică, e plăcută la condus, o mașină care nu te dezamăgește și care are grijă de tine. Foarte plăcută la interior și cu mocheta asta și cu scaunele și cum arată tot designul și la interior și la exterior. Mi-a plăcut. Una peste alta mi-a plăcut. 3 lucruri bune, 3 lucruri rele. Lucruri bune, primul, fără discuție, designul interior-exterior. Nu mai condusesem de mult Citroen, de la C4 ăla în care stătea fix centrul volanului să mișca cercul. Deci designul nota 10, foarte bun. Sonorizarea și insonorizarea, deci atât în trafic și la viteză mai mare, și muzica și toate astea sunt foarte bune, excelente. Consumul l-aș da și cu plus și cu minus, în sensul că nu e nici mare, nici mic, e onorabil. Ar fi putut să fie puțin mai mic, probabil dacă avea o baterie mai mare era mai mic, dar l-aș da la neutru, nici mare, nici mic. La lucruri mai neplăcute, repet,
culoarea mie nu mi-a plăcut. Sunt unora cărora le place, dar culoarea complet nereușită. Infotainmentul, al doilea punct, are momente când e anevoios până găsești niște chestii, nu ți arată suficiente informații, nu le amestecă cu cel de pe ecranul central, se cuplează cu Android-ul când vrea el, iese când vrea el. Dacă vrei să faci ceva cu Android-ul, zice vezi ce se tărai pe telefon, dacă e pe telefon vezi ce se tărai pe mașină, deci este un pic discutabil. Și a treia, cea mai importantă, rămâne acest zgomot neplăcut, ciudat, când uneori, nu tot timpul, nu știu de ce îl face, când cuplează motorul termic și în cazurile astea se aude un trâncănit așa, un ceva, nu știu, deci chiar nu știu și îmi pare rău pentru că restul lucrurilor sunt foarte frumoase. Dacă v-a plăcut testul nostru, dați-ne un like, dați-ne un share, spuneți părerile voastre, hai să le povestim împreună și până la următorul nostru test, conduceți cu grijă.